Păstrează o inimă curată, că-i vreme bună sau că-i rea, având vorbirea ta curată, că-i lupta lungă sau că-i grea. Iată învățătura falsă cum se arată pe buzele lingușitoare, iar vorba lor lipsită de putere nesărată, ci plină de trufie înșelătoare. Se pierd și oamenii ce e vlavioși și nimănui nu-i pasă, din pricina celor invidioși, plecat au azi cei credincioși și iată cum păcatul lor apasă. Păstrează-ți hainele curate să nu-ți lipsească unde lemnul, chiar de zilele-ți vor fi numărate. Ascultă și urmează îndemnul. Păstrează-ți vorbele sărate, trăiește zi de zi cu Domnul. Păstrează-ți rugăciunile înflăcărate, ferește-te să nu te prindă iarăși somnul. Totul azi îți este îngăduit, dar nu și totul de folos. Așteaptă planul său făgăduit, ce însuși Domnul a rânduit, având un viitor miraculos. Păstrează o inimă curată, rămâi și tare în credință, uită azi mândria, ura, gelozia. Acestea nu sunt roadele cerești, când ai de gând să te oprești. Într-un alergi, te tot mândrești, cu lucruri simple, ieftine, ba chiar firești. Mai este timp de te întorci și ai să te smerești. Amin.